În altă instanță am fost informat de către avocații lui domnului Constantin Țuțu din Grecia despre faptul că a fost aplicată măsură preventivă în Grecia din nepărăsire a țării și respectiv atâta timp cât are aplicat această măsură, până în prezent, au spus avocații, au comunicat despre faptul că încă nu a fost revocată această măsură. Din acest motiv, acesta a fost în imposibilitate de a se prezenta astăzi la ședința de judecată. În cel mai scurt timp vor fi prezentate actele care confirmă acest fapt, vor fi traduse în mod potrivit și vor fi prezentate astăzi în ședință de judecată pentru a confirma cele comunicate de către mine. Nu le-am. Vor fi prezentate ceea ce am comunicat astăzi în ședință, deci va fi confirmat prin acte confirmative. Urma ca să fie revocat până astăzi ședința, nu a fost și din acest motiv am fost astăzi informat despre motivele respective. Până în prezent are aplicat această măsură în cadrul unei cauze penale, atâta timp cât este aplicată măsura, dumnealui nu are dreptul să părăsească Republica Grecă. Din acest motiv este în imposibilitate să prezinte. Doamna Elena? Deci, în rog, instanța acuzare, de fapt, are o altă informație și în legătură cu acest fapt, acuzarea o să intervină cu un demers față de instanța de judecată, prin care o să solicităm reluarea cercetării judecătorești în vederea acordării posibilității acuzării de a înainta instanței demers cu privire la aplicarea măsurii preventive sub forma arestului preventiv în privința inculpatului Țuțu Constantin, precum și anunțarea acestuia în căutare. Ori, potrivit materialelor care le deține acuzarea la ziua de astăzi, Constantin Țuțu a părăsit teritoriul Republicii Elene și la moment, potrivit informației prezentate de către Inspectoratul Național de Investigații, se află pe teritoriul regiunii Transnistriene și nu se cunoaște deci, locul aflării cu certitudine a acestuia din acea regiune. Motiv din aceasta, deci acuzarea își susține demersul privind reluarea și anunțarea în căutare cu aplicarea măsurii preventive în privința acestuia. Un demers înmânesc și părții apărării și în parte de judecată cu toate înscrisurile anexate. Partea apărării previzită la reluarea cercetărilor judecătorești și anexarea la materialele cauzei informări prezentații către Judecătorul de Stat. Toată instanță cu siguranță sunt împotrivă. Deci este absolut nejustificat, ori chiar acest demers pe care solicită este absolut neprobat, nu s-a prezentat niciun înscris, niciun act care să confirme necesitatea de a fi reluată examinarea cauzei și de a fi anexat acest demers. Mai mult ca atât, solicită anunțarea în căutare, ori este o procedură pentru a fi anunțată persoana în căutare, urmează a fi adus silit inițial, de a fi prezentate probe care au justificat imposibilitatea aducerii silite și iar ulterior să fie înaintat un asemenea demers. De aceea consider că ambele cereri sunt absolut neîntemeiate. Dacă interveniți o replică. Da, cu privire la reluarea cercetărilor. Deci, cu privire la argumentul invocat de către partea apărării, presupun că până la anunțarea în căutare urmează să fie trecută o procedură privind dispunerea aducerii silite acestea, legea procesual penală nu prevede parcurgerea obligatorie a tuturor acestor etape, ori de către acuzare, după cum am reiterat, au fost prezentate probe verosimile care confirmă faptul că acesta nu se află pe teritoriul Republicii Moldova, ori inclusiv potrivit informației de la Poliția de Frontieră, este cert faptul că Constantin Țuțu a părăsit teritoriul Republicii Moldova în data de 20 iulie 2025 și până la moment nu are intrarea pe teritoriul Republicii Moldova, iar potrivit informației care am vociferat-o de la Inspectoratul Național de Investigații, acesta se află în partea stângă a Nistrului, necontrolată de către autoritățile Republicii Moldova. Este un raport? Poftim? De un raport? Cum se confirmă faptul de la ei? Este scrisoarea prezentată de către INI. Deci este informația de la Interpol care confirma faptul reținerii acestuia pe teritoriul Republicii Greciei, este informația de la Poliția de Frontieră, este informația de la Inspectoratul Național de Investigații care se confirmă faptul că în regiunea transnistreană și suplimentar am anexat un extras din portalul instanțelor de judecată cu privire la deci, caracteristica domnului Țuțu, ceea ce ține condamnarea anterioară de către Curtea de Apel a acestuia.
instanță la demersul, nu a fost anexat absolut niciun act. Nu știu despre ce act vorbește doamna procuror. Ori el nu le-au prezentat, ori ele sunt prezentate. Vă rog să-mi remiteți și mie un exemplar ca să fac cunoștință cu acestea. Pentru că informația care mi-a fost prezentată mie, dumnealui se află în Grecia, nu se află în un fel de Transnistria sau în altă parte. Un minut, transmit avocatului actele să fac cunoștință cu acestea. Vă rog, da. În altă instanță sunt împotriva, așa cum am menționat anterior, din actele prezentate de către doamna procuror se atest răspunsul din data de 22 iulie 2025, se atest faptul că domnul Țuțu Constantin a fost reținut în Grecia. La fel a fost prezentată o informație precum că Inspectoratul Național de Investigație a informat Inspectoratul de Poliție, dar nu este un act eliberat din Grecia, precum că acesta ar fi părăsit teritoriul Greciei, nu este un act oficial în acest sens. Deci este o informație care nu este însoțită de careva probe pertinente în acest sens, care să confirme anume faptul că dumnealui a plecat și anume în direcția Transnistriei. Deci este o informație aberantă după poziția apărării care nu corespunde realității și urmărește obiectivul de a induce instanța de judecată în eroare. Dumneavoastră, când ați vorbit ultima dată? Înainte direcției, domnul președinte, am vorbit cu domnul Constantin. Relativ 2 minute? Da, dar acum, la moment, discut cu avocații lui domnul Constantin din Grecia, care mi-au confirmat astăzi. Ultimii v-au confirmat? Da, mi-au confirmat despre faptul că în cadrul a fost pornită o cauză penală, anume pe acte false, și respectiv în cadrul cauzei penale a fost aplicată măsura preventivă obligarea de nepărăsire a țării. Din acest motiv, dumnealui nu a putut să prezinte astăzi în ședință de judecată. Deci sunt niște argumente în altă instanță care sunt în concordanță și cu informațiile care sunt în public privire la acest caz. Noi, cei ce am comunicat astăzi în ședință, o să prezentăm probe în cel mai scurt timp posibil, deoarece urmează a fi tradusă și transmisă instanței de judecată. Onorată instanță, îmi permiteți și nu? Hai, da, vă rog. Onorată instanță, eu consider că informația pur declarativă din partea apărării nu poate fi luată în considerație, ori informația prezentată de către acuzare este eliberată de către un organ de stat, mai mult ca atât, potrivit informației publice cunoscute, domnul Constantin Țuțu a fost eliberat de către autoritățile elene, mai mult ca atât se cunoaște că acesta a avut procurate 2 bilete AVE pentru 2 zile diferite și în cazul în care avea să aibă careva interdicție de a părăsi pe teritoriul Republicii Elene, nu avea posibilitatea să-și procure aceste bilete. De ce considerăm că informația de cele declarate de către partea apărării, fără prezentarea cărorva probe la moment înscris, așa cum a făcut partea acuzării, sunt pur declarative. În instanță, dacă îmi permiteți. Deci, în primul rând, vreau să menționez faptul că domnul Constantin nu are motive pentru a nu reveni în Republica Moldova. El nu are aplicat careva măsuri. În privința aceasta, el este liber și poate să vină oricând. Biletele au fost achiziționate ca urmare a faptului că dumnealui a anticipat faptul că în urma ședinței de judecată din Grecia va fi revocată măsura preventivă și va putea reveni liber. Deci au avut loc câteva ședințe de judecată, însă, efectiv, în cadrul acestor ședințe, fiind un volum de lucru, nu s-a reușit de a se examina această chestiune. Ea a rămas în vigoare, respectiv, având în vedere că are un impediment de procedură, are o măsură aplicată în Grecia, dumnealui a fost în imposibilitate de a se prezenta, însă, cu siguranță, cu prima ocazie, dumnealui va reveni în țară, deoarece are interes de a reveni, de a susține poziția în continuare în prezenta cauză penală. Mai mult ca atât, anterior, dumnealui nu a lipsit niciodată nejustificat de la ședința de judecată, deci astăzi este prima ședință la care dumnealui a lipsit, dar este un motiv concret în această privință și justifică lipsa acestui de la ședința de judecată. Am înțeles, domnul, haideți să vă așa, da? În continuare, instanța justicație nu poate să se facă și penală, va admite demersul procurorului, respectiv va relua cercetarea judecătorească în cauza penală devenută lui Țuțu Constantin. Domnule avocat, ce părere aveți de demersul procurorului de mandatul de arest? Cu siguranță este absolut neîntemeiat, este nejustificat, nu suntem de acord cu el, o să ne exprimăm poziția. Privire la acesta, ori informațiile prezentate nu corespund realității. Da, dumnealui este în Grecia și va reveni în cel mai scurt timp, deoarece nu are careva impedimente, nu are careva interdicții. Absolut, este liber și poate să vină în țară oricând. De ce nu a venit până acum? Da, de ce nu a venit? Deci am comunicat și acum și ați auzit anterior că are aplicat o măsură preventivă, da, în Grecia,
care nu îi permite să părăsească teritoriul public Moldova. Urmează a fi în cadrul teritoriul Greciei, da, urmează a fi examinat în ședință de judecată revocarea măsurii preventive aplicată, iar apoi este un impediment de executare a încheierii privind revocarea măsurii preventive. Dar bilete și-a procurat. Deci Și-a procurat, fiindcă au fost 2 ședințe de judecată stabilite și dumnealui anticipa că la ședința de judecată va fi revocată măsura, iar ulterior va fi depusă încheierea privind revocarea măsurii preventive, va fi depusă la Inspectoratul de Poliție de Frontieră și va putea părăsi. Cum veți încerca luni să-l aduceți aici? Va trebui să fie neapărat. Până luni mai este, o să prezentăm în primul rând actele confirmative care confirmă legal faptul că el stă în Grecia. Apoi să ne decidem cu privire la prezența sa în ședință de judecată. Dumnealui dorește să fie prezent la ședință și sunt sigur că va reveni în cel mai scurt timp. Măcar în ședință în Grecia. Nu cunosc, o să fiu informat probabil parcursul zilei de către avocații din Grecia. N-am primit careva informații cu privire la ședința de judecată. Când ultima dată ați stat cu Constantin și de ce nu comunicați dumneavoastră cu el, dacă Fiindcă el, dumnealui, a fost, cum știți toți, a fost reținut, nu a avut mijloace de comunicare, nu a putut să comunic cu dumnealui. La moment am comunicat, înțeleg, la moment comunic doar cu avocații dumnealui din Grecia. El nu am contactele. Păi eu nu cunosc aceste informații și chiar nu pot să vă furnizez așa informații. Și dacă se reia cercetarea judecătorească, ce înseamnă asta pentru dosarul lui? Din nou, o luăm de Deci la s-a capăt? solicitat reluarea cercetării judecătorești doar sub aspectul anexării unor materiale confirmative la demersul de anunțare în căutare. Deci nu dosarul în sine Nu. se reia. Dacă instanța de judecată se va expune asupra acestui demers, ulterior va fi finalizată cercetarea și vor trece la Admitem că nu pledorii. bine. Ce se întâmplă? Care e scenariul? Nu știm ce o să fie luni, o să analizez cu avocații dumnealui din Grecia acest aspect, o să prezentăm actele confirmative și o să ne străduim să asigurăm prezența lui sau eventual În lipsa lui ar putea să... o să analizăm și acest moment Sau cu adus dumnealui. forțat. Mai este o soluție. Dumnealui nu poate să fie adus forțat. De ce? Nu este o procedură legală de a fi adus forțat. Deci aveți informații că domnul Țuțu se află în Transnistria. Pe ce se bazează aceste declarații? Deci acuzarea în susținerea acestor afirmații a prezentat informația de la Inspectoratul Național de Investigație, potrivit căreia s-a informat faptul că acesta a fost localizat în regiunea transnistreană. Cum a fost posibil că el a ieșit prestrăbat în niște țări? Care a fost modalitatea, acuzarea nu cunoaște, ori nu facem urmăriri vizuale în privința acestuia. Ne-am bazat doar pe informația oficială prezentată de către Inspectoratul Național de Investigație. Aseară domnul Cernăuțeanu spunea că el nu poate să iasă din Grecia, are interdicție. Asta ar însemna că a ieșit într-un alt mod decât legal? Acuzarea la moment nu poate comunica modalitatea prin care acesta a părăsit teritoriul Republicii Elene. Dar dovezi că este Transnistria. Sunt? V-am comunicat, am prezentat informația de la organul de stat, Inspectorat Național de Investigații, care a confirmat faptul că acesta a fost localizat în regiunea transnistreană. Dar nu se va prezenta luni. Ce va urma? În cazul în care acesta luni nu se va prezenta și nu va fi oferită o altă informație decât cea oferită astăzi de către acuzare, vom procede la examinarea în continuare a demersului înaintat de către acuzare cu privire la aplicarea măsurii preventive, arestului preventiv pe un termen de 30 de zile și anunțarea în căutarea acestuia. De cât timp se află în regiunea Transnistreană? Nu vă pot comunica, nu dețin informația respectivă. Dar când a părăsit teritoriul Republicii Moldova și dacă a fost... Nu, Moldova. Teritoriul Republicii Moldova a fost părăsit în data de 20 iulie 2025 prin intermediul aeroportului internațional Chișinău. Și de atunci nu are nicio intrare în Republica. De atunci nu are nicio intrare pe teritoriul Republicii Asta este Moldova. prima ședință după plecarea lui. După plecarea acestuia este prima ședință, exact. Care e cam la final dosarul, tot așteptăm întâlniri. Era la final, după cum ați văzut, în ședința de astăzi a fost reluată cercetarea judecătorească, anume din motivul neprezentării acestuia și în vederea posibilității acuzării de a interveni cu demersul respectiv.